Pe ei mai puțin. De ce? Nu știu. Bă, ce jepați. Nu asta. Acum nu mai poți, dă-i acolo. Nu poți mai dai înapoi, trebuie să dai pe un morcage. Un mortage sau... Acum ai. Nu mai pot să dau? Ba da. Bă, da, poți să-ți iei înapoi. Ca să te 100 repuțin dacă cași cu ele. E 100. Ce? Apăsă. Stai, 100, dacă pic pe vreuna din alea 3. Hai că e bun și 100. Eu nu pot să zic dacă sunt pe ale Nu, mele. credeam că îți dai bani singur. Dă, nu e pe... Am crezut că e pe... Bă, eu nu am alea de blocate. Mira-mea de ce? Ne plătești tu pe astea. 22 de bănuți nu-mi pasă. Abia aștept să trec de la să pun hotele. Cât da? La următoare 570. La următoare casă pusă 750, nu 570. Piși pe... Pe a mea. Nu, da, e a ta aia. Hai cu 6-6 să ajung departe. Și 4-2 e bun. Yeah! Am primit 100 de bănuți. Au, de ce dai mine? Trebuie să dau eu așa. 20 de minute. A, nu. Și ce? Dacă nu se oprește video, eu las așa, bun. Hai, măcar dacă piși pe aia, să îi dai tu 700 acolo, să mă îmbogățesc. Dacă nu ai, adică dacă pui ipotecă și nu-ți ajung banii, pierzi, știi? Și poate să-ți termină. O, ai dat 100. Te-ai golit de bănuți. De ok. Așa e ăla. Oricine pică pe la 200. Nu-mi place jocul ăsta. Vino mai aproape, că sigur nu te auzi de acolo. Bă, pică și eu tău ăla! Bă, eu am rămas fără bani! Deci că trebuie să vând ceva. Nu, că am bani să vând. Bă, eu nu le-am mai scos de sub ipotecă, trebuie să scot case dacă rămân iară fără bani. Zic că piși pe income tax. Te rog. Ai picat pe gară. Dacă piși pe aia, pierzi 200 de bănuți. Poți să pui casă dacă vrei. 2 case. Pe care vrei tu, poți să pui 2 case. Hai că dacă te prind pe una de aia, te-am stors de bani. Bă, să sperăm că pic pe asta și pe aia că trec. Nu, cred că o să pici pe una de aia de-a ta, portocalie și pe aia să pici pe a mea. Stai așa că îmi investesc bani în ceva. Nu poți să pui 2, trebuie să pui câte una pe fiecare și pe aia poți să pui 2 din nou build. Da. Nu poți să pui 2 deodată, trebuie să Da. pui câte una. Nu mai ai bani. Da, știu. Liniștar. Doamne pere, tu să pice pe una de-astea, să te rupă la bănuți. Dar tu să piși pe ceva care să... Păi palton nu, dar de 60. Bă, eu de ce nu mai am bani? Că ți-ai pus case, dă-ți vezi Da. acum cum pun eu așa. Dai 750 pe oricare pica. Liniștar. Poți să fii campiona de-a mea ca să se termine episodul. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai 6. Trebuie să dai un zar mai mare ca 6. Fac, n-am bani. Da. Bă, măcar am mai mulți bani ca tine. Lasă-mi mie, vid. N-ai bani. Îți dai seama că dacă dai acum ălea, dacă o să-mi piși mie cu un hotel de rupe de bani, tot ai una de aia, nu pot să-mi pun case. Dar o să... Hai să să ne... las ție. Dai fold. De ok. Hai. Da. Tu ești. Poți să faci să nu mai îți plătesc? A? Nu, trebuie să scot casele, ca să nu plătești deloc. Ia, hai, scoate-le. Dă-i finisher. Hai, scoate-le. Dă-i mă finisher. Bă, scoate-le, mă. Bă, cum Bă, nu pune. Bă, Hai, te rog. dă-i pe finisher. Păi să se termine și episodul care 23 de minute. Hai, bă. Da, bine, 6. Ai, bă, care era posibilitatea să mai scapi în cotură? Bă, sunt posibilități. Patroncicul. Ce? Bă, și-ai pică și pe aia. Noroc am eu una, da, bine, n-ai bani. Am eu una de-a ta. Am eu una dintre alea. Dai maximum. Vreau să apăs pe fold. Bid. Bă, nu, eu nu vreau. Nu mi-a apăsat fold, apăsă bid, așa. Ai știut. Nu am apăsat, trișez.
Trișezi, apasă pe bid. Să știți cu toții, asta sunt trișor. Nu! Bă, doar vreau să dai casă. Am una de-a mea! Am una de-a mea, mă poate! Bid! Te rog frumos. Nu! Niciodată! Oricum mă faci. Bid, da, mă! Ești să... Bid! Tu ești. Bine, ce să faci, că tot ai una de-a mea, nu pot să-mi pun ca să pierde. Am una. Te rog, frate, tu ai atâtea case. Apasă fold. Apeși Nu fold. sunt bun la jocul ăsta, dar totuși îmi place. Ghinion, nu e. Dai fold sau puneți proprietăți de alea, dar dacă piși pe una de-a mea te faci jos greu de bani. Așa mai faci jos de niște bani. De-aia eu acum nu o să mai pun casă, încerc să-mi scot toate proprietățile, că dacă pic pe vreo casă data m-a rupt. Bă, vreau să scot ceva. Ăsta. Nu-mi fac râs de ceva, da. Poți să-i faci, că oricum dacă ți-o las, ție tot am una. Nu-i un bai. Deci mi-o lași? Nu, dau până unde ajung. Mă, dai build-ul. 80? Și unul. Atâția bani mai am eu. Da. N-avem ce să fac. Bă, măcar ai dat 80 de bani și nu ți-am lăsat-o ieftin. Tu ești. Eu sunt. Eu. Bă, poate pică frână. A, perfect, da, boss. Bă, de ce dau eu, bă, adică Cum bine. Perfect. Mă, ce șmecher de ăla. E șmecher, că am mai trec o dată de finish. Mai am niște bani. Bă, vreau să vând tot. Vreau pe asta. Adică să le iei pe ambele? Nu cred că ți ajung banii, că e 300. Bă, de ce am dat pe ăsta? Te rog. Dă-i acolo până... Păi dacă apeși așa, tu numai cum bănuți. Păi nu ți ajung banii, că e 300... Ba da, ți ajungeau. Păi ce ai făcut? Nu știu. Păi te-ai scos în 80! Dă-și mie 5 de bani, 5 de lei. Păi frate, tu ți-ai scos-o de 10.000 de ori mai ieftin. Eu chiar nu știu cum am făcut și cum am. Păi tu-ai dat fold, adică ca să ți-o las ție. Dă-mi 5 de lei. Eu credeam că eu am dat fond. Nu, eu am dat. Era mașinuța Ai mea. dat pe mine. Dă-i acolo, dă-mi 5 de lei. Că ți-am lăsat-o ieftin. Îți dau. Ți-am Unde lăsat-o îți la dau? 80. Dă-i la trade? Unde? La trade? Nu văd unde. Stânga, jos. Arată, nu știu unde. Hai, lasă-mă altă. Dă-i acolo. Zi. Și din ăla e stânga și dai aici, la car N-am niciun ban. Ah. 51. Bă, nu fi zgârcită. Da, trebuie să-ți dau ceva. Nu pot să-ți dau bani. Fac, mă rog, lasă, dai cancel. Stai așa. Da, știu că mi-a dat înapoi și-ți dau un bănuț. Dar nu ne mai chinim, lasă o altă. Ba da. Accept. Păi da, îți rămâne ta, dă-mi înapoi pentru un bănuț, știi, ceva de genul. Ok. Dă-i done. Și dă-i trade și îți dau un bănuț și dă-mi înapoi. De pe 1. Nu, trebuie așa, acolo 1 și în partea cealaltă aia. Ofer accept. Și eu schimb corect. Frate, tu din 350 ai luat-o cu 80. Asta e. Da, dar e foarte scump să pui o casă pe ea. Da, știu. 100 sau 200. E 300 pe una. Da, dacă îmi plimă, rup de bani. Bă, tot ai dat în locul meu. N-are cum. Dai click acolo. Yeah! Mersi! M-ai dus la go. Bă, parcă Am primit 200. Cred că de la tine, nu știu exact. Bine, hai să scotem. Bă, bine acum. Să scot asta, o fac. Nu mai am bani? Da? Da, de la asta. 69. De la asta deja a rămas fără bani. Da, știu. 69, hai, du-te acolo. E numărul meu norocos. Acum sigur piși pe alea și dai faliment. Te las, te seci și dă banii. Ce ăla? Trebuie să dai 200 sau 10%, dar cred că 10% ia mai mult de 200. Nu știu cum se calculează aici, dar cred că dai mai mult de 200. Ai dat 376! Din loc de 200 ai dat 376! Hai, zi acolo, ok. De-aia ți-am zis că nu se știe, cred că dai mai mult. Vezi că ești Nu, dar n-am apăsat pe aia că pierd jocul. Ține. Tu pierzi jocul, trebuie să pui test de să spui pe proprietăți, să vinzi proprietăți. N-ai de ajuns bani, ești în minus.
Vezi că ai minus Păi 49. și zice să vin. Păi ce ai tu? Asta. Gata, ai de ajuns de bani, nu mai știi faliment. Dacă rămâi fără faliment, trebuie să dai acolo, declarăm. Iar și-am dat în locul tău, nu? Bă, și acum trebuie să-ți plătești 100. Dar nu-i corect. Păi scuze, Dar tu dai mereu în locul meu. scuze. Bine, măcar că mai am asta, dacă nu ajungeam în faliment. Ce? Trebuia să... Pe, de fapt, scoteam casele. GG. Hai, cumpărăm și pe asta. Numai 60 de bănuți. Mama, are deja jumătate de oră episodul. Doamne, fere, stai să scot. Fac rost de bănuți pe asta. Și ce mai, nu mai... Ba, pot să mai scot asta. Hai, bă. Hai, dă-i acolo, că se termină. Nu mă să piși tu pe alea cu căsuțele mele, că te-au rupt. Mai faci, mai 6-4. mai filmăm unul. Doamne, vere, ce noroc ai, bă, și de data asta. Păi da, știu. Eu, frate, n-am multe, doar că sunt norocos. Mai far, cred că e a ta asta. Da. Ba nu, mă, ce noroc ai, frate, că asta de 5 de lei pe aia. Și acum iară fac rost de 200, că trec de gol. Ba, credeam că e 2-1. N-avea cum. Un bani. Bani. Trebuie să dai la o școală 150. Hai rămas cu 500 de lei. De ce trebuie să dau eu bani pentru școala aia? Nu știu. Nu există primar. Măcar la Arcădie. Eu știam că dacă stai pe gol... Ia-te, iară, mai câștig 200. Iar, ba nu, mi-a dat direct banii. N-a trebuit să mai merg chiar până la go. Nu mai pasă. Acum dacă te-am prins, nu te mai las în face. Ai de dat cât ai de dat? Vedeți? 1000, ai 1000. Vedeți ce prieten am eu. Te scapă, bă. Deci dacă mi-ai picat o dată, nu mai scap de faliment, că nu cred că poți să scați atât de mult. Ba, poți. Exact, mi-ai picat. Mersi. Nu, Mai ai pus și 24. Eu sunt acum, nu mai dau dau. eu. Și acum spui pe al tău. Știi când dădeai tu, eu scăpam. Da, pic pe al tău. Ce ți-am zis? Dau 5 de lei. Pe ce? Pe ce? Am picat pe al tău. Ți-am dat 5 de lei. Mamă, dai că ai fi picat-o acolo. Nu, că nu mai filmam un episod pe ăsta. Și ăsta mi-a să se încarce vreo 2 ore. Cred că îl pun numai mâine. Asta. Bă. O, bine că te apropii mai repede să piși pe mine. A, nu cred că prind. Sunt Bă, eu, bă. mă gândeam că te era în locul meu. Bine.